Salutare, salutare! Suntem doi în disperare, aici, pe căutare. Aoleu, ce vă filmezi? Așa un pic. Cu cine suntem noi aici? Cu cine suntem noi aici? Aici. Cu cine suntem? Mihai. Cu Mihai și mai cum? Popa. Cu Mihai Popa. Da. Foarte bine. Facem un vlog, da? Da. Amândoi sau fiecare separat? Amândoi. Amândoi, da? Da.